15, verset cheie la această temă, ne spune următoarele cuvinte. Și voi n-ați primit un duh de robie ca să mai aveți frică, ci ați primit un duh de înviere care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Citind paginile Sfintei Scripturi, am ajuns la acea istorie foarte îndrăgită de copii și de mulți noi care suntem maturi, acea istorie care ne reamintește de un băițaș pe nume David, care într-o bună zi a pornit și el să vadă ce fac frații săi, căci frații săi erau plecați la luptă. Și ajungând acolo, întâlnește ceva neobișnuit, că nimeni nu se luptă. Toți erau într-o poziție, am putea spune, nu de luptă, ci poziție liberă. Dar auzea ceva din tabăra filistenilor, auzea pe cineva care striga și batjocorea pe poporul Israel și pe Dumnezeul lui Israel. Am stat și m-am gândit ce am putea sustrage noi din această istorie, dragii mei. Am stat și m-am gândit care sunt învățăturile care le putem sustrage noi de aici. Haideți să vedem ce a făcut acest băițaș, acest tânăr care a venit ca să vadă ce fac frații săi în câmpul de luptă. Vom deschide Bibliile noastre în cartea 1 Samuel, capitolul 17, unde ne este descrisă această istorie. Această istorie se începe de la versetul 12, noi nu vom da citire că este mult de la 12, vom citi puțin, de unde și-a înrolat mai aproape rolul David de ceea ce a avut el dorință a face. Haideți să citim 1 Samuel, capitolul 17, la versetul 26. David a zis oamenilor de lângă el: ce se face acelui care va omorî pe filisteanul acesta și va lua o cara deasupra lui Israel? Cine este filisteanul acesta netăiat împrejur ca să ocărască oștirea Dumnezeului celui viu? Poporul, spunând din nou aceleași lucruri, le-a zis: așa și așa se va face celui ce îl va omorî. Eliab, fratele lui cel mai mare, care l-auzise vorbind cu oamenii aceștia, s-a aprins de mânie împotriva lui David și i-a zis: pentru ce te-ai pogorât tu și cui ai lăsat acele puține oi în pustie? Îți cunosc eu mândria și răutatea inimii. Te-ai pogorât ca să vezi lupta. David i-a răspuns: ce-am făcut oare? Nu pot să vorbesc astfel? Și s-a întors de la el ca să vorbească cu altul și a spus aceeași întrebări. Poporul i-a răspuns ca și întâia dată. Când a auzit cuvintele rostite de David, au fost puse înaintea lui Saul, care a trimis să-l caute. David a zis lui Saul: nimeni să nu-și piardă nădejdea din pricina filisteanului acesta. Robul tău va merge să se bată cu el. Saul a zis lui David: nu poți să te duci să te bați cu filisteanul acesta, căci tu ești un copil și el este un războinic din tinerețea lui. David a zis lui Saul: robul tău păștea oile tatălui său și când un leu sau un urs venea să ia o oaie din turmă, alergam după el, îl loveam și smulgeam oaia din gură. Dacă se ridica împotriva mea, îl apucam de falcă, îl loveam și îl omoram. Și așa a doborât robul tău leul și ursul și filisteanul acesta cu acest netăiat împrejur va fi ca și unul din ei, căci a ocărât oștirea Dumnezeului celui viu. David a zis: Domnul care m-a izbăvit din gheara leului și din laba ursului mă va izbăvi și din mâna filisteanului. Și Saul a zis lui David: du-te și Domnul să fie cu tine. Saul a îmbrăcat pe David cu hainele lui și i-a pus pe cap un coif de aramă
și l-a îmbrăcat cu o platușă. David a încins sabia lui Saul peste hainele lui și a vrut să meargă, căci nu încercase încă să meargă cu ele. Apoi a zis lui Saul: nu pot să merg cu armura aceasta, căci nu sunt obișnuit cu ea. Și s-a dezbrăcat de ea. Dragii mei, ne-am adus cu toții aminte de acea luptă care se găsea între filisteni și poporul Israel. Și spune că din filisteni era un om numit Goliat, care era de o statură uriașă și în fiecare zi ieșea și cerea un om care să se lupte cu el. Și cu părere de rău, nimeni nu se găsea să se lupte cu acest uriaș. Și într-o zi spune că vine acest tinerel să-și vadă frații și auzind pe acest om uriaș, pe acest Goliat, batjocurind pe poporul lui Dumnezeu, batjocurindu-L pe Dumnezeu, el se întreabă: cine este acest filistean? Și am stat și m-am uitat în această istorie și m-am întrebat: câte tabere de oameni găsim noi aici, în această istorie? Eu am regăsit, dragii mei, 3 tabere de oameni. Era tabăra lui Israel, care îi apucase frica. Era tabăra filistenilor, care batjocureau pe popor și pe Dumnezeu. Și era tabăra lui David, care era unicul și se încredea în Dumnezeu. Și am stat și m-am întrebat: de ce nimeni din Israel nu se găsește să lupte cu acest om? De ce? Toți au pierdut curajul ca să se lupte cu acest om. E foarte simplu, dragii mei. Dacă ne întoarcem în Scriptură, chiar în primele pagini ale Sfinților Scripturi, găsim de ce omul se teme. Atunci când omul a căzut în păcat, spune că ne-am temut de glasul care era în răcoarea grădinii și ne-am ascuns. De când a venit păcatul în lume, în om a apărut frica. Și acum tabăra lui Israel se găsește sub acest sentiment al fricei. Se găsesc în tabăra fricoșilor. Și ce se întâmplă, dragii mei? Vine acest tânăr și spune: cine este acest om să batjocurească pe Dumnezeul nostru? Și ce e interesant aici? În aceste momente când David are curajul, un tânăr care are un curaj, vine cineva, vine chiar fratele său și îi spune: pentru ce te-ai pogorât tu aici? Îți cunosc eu mândria. Pentru ce ai lăsat tu acele puține oi și te-ai pogorât tu aici? Îți cunosc eu ție bine mândria. Și știți, dragii mei, pe când acest frate al lui David trebuia să ia el inițiativa, el să fie curajosul, el să fie cel gata de luptă, care avea o artă în luptă, nu era de o zi și nu era de 2 oaste. Dar el dă înapoi și spune fratele său: cine ești tu de ai venit aici? Și așa se întâmplă, dragii mei, de multe ori și în viața noastră de credință. Așa se întâmplă de multe ori și noi în viața noastră când întâlnim uriași exact ca Goliat. Fie că pe noi ne apucă frica, fie că noi avem curajul, dar cu părere de rău, de mai multe ori ne găsim în tabăra celor fricoși. Cu părere de rău, exact și noi ca poporul Israel suntem și printre cei fricoși. Și știți ce se întâmplă atunci când suntem fricoși? Dacă este cineva care are curajul, exact și noi încercăm să atacăm cum a atacat fratele pe David. Și spunem: cine ești tu? Te cunoaștem noi, îți cunoaștem mândria. Mai bine du-te la oile tale puține și ai grijă de ele, nu? Cam aceasta e părerea celor fricoși. Cam aceasta este părerea celor care se găsesc în tabăra fricoșilor. Dar totuși spune că acest tinerel nu se oprește aici, ci el discută mai departe și întreabă:
Ce faceți? Ce se va face? Și spune că aceste cuvinte s-au auzit la urechea lui Saul și Saul îl cheamă pe David. Și vine David înaintea lui Saul și ce se întâmplă, dragii mei? Exact același lucru. Vine David înaintea lui Saul și Saul îi spune: nu poți tu să te duci. Nu poți tu să te duci să te lupți cu uriașul acesta. Nu poți tu să te lupți cu acest filistean. El este un om pregătit în luptă, el are ani de experiență. Dar cine ești tu? Tu nu ești decât un copil. El e un om războinic din tinerețea lui. Și David insistă și spune lui Saul: nu, Saul, eu pot să lupt cu el. Eu am experiență în viața mea. Când pășteam oile tatălui meu și venea leul sau ursul să fure un miel, eu alergam după el, îl doboram și îl luam. Leul, lui din gură mielul. Și dacă se ridica împotriva mea, eu îl loveam. Și știți, parcă Saul aici cade într-un fel de acord. Și ce spune Saul? Du-te, Domnul să fie cu tine. Du-te, Domnul să fie cu tine. Apoi spune Saul: dar nu, stai un pic. Stai un pic, nu poți merge. Tu nu poți merge așa. Vino înapoi și spune lui David ca să-și ia hainele lui. E pune pe capul lui David coiful de aramă și îl îmbracă cu platoșa sa. Îi dă sabia sa, dar se întâmplă ceva ciudat, dragii mei. Că David nu poate să meargă cu aceste haine a lui Saul. Și ce m-am gândit și ce mi-a dat aici mai mult de gândit? Ce face omul când e fricos? Ce face omul când îl cuprinde frica? Exact ca și întreg poporul, exact ca și Saul, începe să puie la îndoială credința în adevăratul Dumnezeu. Și omul caută diferite mijloace. Se uită la acest tânăr și spune: tu nu poți merge. El este un războinic. Tu, un tânăr fără de experiență, tu, un tânăr care știi doar a paște câteva oi, vrei să faci o lucrare atât de mare? Și acești oameni, dragii mei, uită un lucru. Acești oameni uită un lucru care este foarte important. Acești oameni uită că în credința în Dumnezeu face mai mult decât toate. Și Dumnezeu îi spune lui Gideon: du-te cu puterea aceasta cu care o ai și izbăvește pe Israel. Nu trebuie mai multă putere, că izbăvirea nu vine prin mâna ta, ci vine datorită mie. Du-te și izbăvește pe Israel. Și vine tabăra fricoșă și spune: dar tu nu ai experiență, tu nu poți merge, tu ești slab. Eu am atâta experiență de credință, eu am atâția ani în credință, eu am atâtea lucrări făcute și nu pot să mă lupt cu un așa uriaș, dar tu, care ești un tânăr și nu știi decât să ai un toiag în mână, vrei să te lupți cu un așa uriaș? Dragii mei, acești oameni întotdeauna uită că Dumnezeu a promis ca să mergi cu puterea care o ai și El îți dă izbândă. Și aici, dragii mei, nu putem observa altceva decât că Saul încearcă și ultima variantă a celor fricoși. Saul vine și îi spune lui David: tu nu poți merge așa. Vino să te îmbrac cu hainele mele.
Și haideți să fim atenți ce haine îl îmbracă Saul pe David. Saul îmbracă pe David cu hainele lui. I-a pus pe cap coiful de aramă și l-a îmbrăcat cu platoșa. David a încins sabia lui Saul pe hainele lui. Dar, spune mai departe versetul, că nu a putut să meargă. Și m-am întrebat, bine, Saul îi dă lui David coiful de aramă, îi dă platușa. Dar de ce nu-i dă scutul? Nu v-ați întrebat niciodată? De ce Saul nu-i dă scutul? Știți de ce? Saul nici nu avea, dragii mei, scut. Saul nici nu avea scut, fiindcă Apostol Pavel ne scrie în Efeseni, capitolul 6, ce înseamnă scutul. Haideți să vedem ce ar însemna scutul. Dacă deschidem Bibliile noastre și vom da citire, aici vom găsi următoarele lucruri. Efeseni 6, versetul 14 până la 17. Stați gata, având mijlocul încins cu adevărul, îmbrăcați cu platoșa neprihănirii, având picioarele încălțate cu râvna Evangheliei păcii. Pe deasupra tuturor acestora, luați scutul credinței, care veți putea stinge toate săgețile arzătoare a celui rău. Luați și coiful mântuirii și sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu. Dragii mei, cum putea Saul să dea scutul dacă el nu avea credință? Cum putea el să dea scutul credinței dacă el nu avea credință și era fricos în acele momente? Sau mai puteți spune că el a putut să dea lui David îmbrăcămintea sa care ne descrie cuvântul că i-a dat-o? Că i-a dat platoșa? Că i-a dat coiful? Că i-a dat sabia? Voi mai credeți că Saul mai avea coif? Mai avea platoșă? Și dacă le avea, de frica uriașului, nu l-ajutau la nimic. Fiindcă fricoșii, oricât nu ar fi îmbrăcați și oricât de bine nu ar fi păziți, ei tot fricoși rămân. Și aici, ce putem noi să înțelegem, dragii mei? Cum putea Saul să dea platoșa neprihănirii lui? Nu poți da tu platoșa neprihănirii tale altcuiva, ne spune aici. Că platoșa neprihănirii se dă fiecărui în parte de cine, dragii mei? De Domnul Hristos. Nu pot eu să iau din neprihănirea mea și să dau altuia. Domnul Hristos trebuie să facă acest lucru, să-i dea această neprihănire, dacă omul vine și o cere. Și nu pot eu să mântuiesc prin neprihănirea mea pe altul, sau să ajut pe altul prin neprihănirea mea, ci Domnul Hristos trebuie să vină să te îmbrace cu neprihănirea sa. Și mergem mai departe cuvântul și ne spunem că Saul a dat și coiful său. Ce e coiful, dragii mei? Coiful ne spune că este mântuirea. Luați coiful mântuirii. Cum putea Saul să dea mântuirea lui altul? Poate un om să dea mântuirea lui altuia? Iarăși, dragii mei, e imposibil acest lucru. Iarăși e imposibil acest lucru de a face această lucrare. Nu poți da tu mântuirea ta altuia. Dumnezeu vine și dă mântuirea fiecărui în parte. Și mai spune că Saul i-a dat și sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu. Cam cum credeți avea
sabia Duhului. Avea Saul sabia Duhului în cuvântul lui Dumnezeu. Dacă avea Saul sabia Duhului, el nu avea să fie fricos. Că cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește că trebuie să fim nu fricoși. Noi nu avem un duh de frică, ne spune cuvântul lui Dumnezeu, ci noi avem un duh nu de frică, ci de înviere care ne face să strigăm Aba, adică Tată. Noi nu putem să avem acel duh de frică, fiindcă cuvântul lui Dumnezeu ne spune că dacă îl avem pe El, El nu ne va lăsa ca noi să ne îndoim. Dragii mei, am stat și am făcut o paralelă între noi astăzi. De câte ori nu ne găsim și noi exact ca și acești oameni în tabăra fricoșilor. De câte ori nu ne găsim și noi, poate avem și noi dorințe de a ne rola în luptă, poate de multe ori avem și noi dorințe de a face lucrări mari. Dar când vin uriașii și noi exact ca cei fricoși alergăm fie că la un așa numit Saul pentru a cere armura lui, fie că a căuta în altă parte sprijinul, dar nu avem, ca și David, experiența noastră personală cu Dumnezeu. Dar nu avem experiența noastră personală cu Dumnezeu. Nu avem credința care a avut-o David în Dumnezeu. Și vreau să-ți spun, dragul meu, că ori de câte ori, atunci când tu încerci să faci din oameni scutul tău, coiful tău, sabia ta, te vei greși. Și te vei găsi și tu în tabăra celor fricoși. Tu nu vei putea merge cu armura care ți-o dă lumea și nici nu vei putea ieși victorios cu această armură. Această armură trebuie să vii să ți-o dea Dumnezeu. Și atunci tu poți ieși victorios. David a spus, eu nu pot merge cu aceste haine ale tale. Lasă-mă să merg cu credința care o am în Dumnezeu. Și David a avut victorie. David a obținut victoria asupra uriașului Goliat. Întrebarea mea este, ce faci tu când foarte curând uriașii Goliat vor apărea toți mai mulți în calea ta și în calea mea? Ești tu gata să lupți cu ei? Sau te mai găsești în tabăra fricoșilor? Nu știu, dragul meu, în ce tabără te găsești, dar dorința mea ar fi ca în aceste momente tu și eu să mă găsesc în tabăra lui David. Să mă găsesc în acea tabără care am credință că Dumnezeu mă va putea ajuta ca să înving pe acel uriaș. În această tabără aș vrea ca să mă găsesc eu și tu. Dacă nădejdea mea și nădejdea ta va fi în nădejdea că mă va salva pastorul, că mă va salva nu știu cine cunoscut, e zadarnică, dragii mei. Nu te poate salva nimeni atunci când vine uriașul în viața ta. Și haina pastorului sau armura pastorului sau armura prietenului tău nu te va ajuta deloc. Tu trebuie să fii îmbrăcat cu credința Domnului Hristos. Tu trebuie să fii îmbrăcat cu neprihănirea Domnului Hristos. Tu trebuie să ai ca coif mântuirea în Domnul Hristos. Tu trebuie să ai ca sabie cuvântul Domnului Hristos. Și un lucru foarte rău, care îl facem noi ca oameni de multe ori, este că scutul nostru ne-l poartă altcineva. Că scutul nostru îl lăsăm să ne-l poarte altcineva. Și știți de ce o spun? Acest lucru l-a făcut și filisteanul Goliat. El nu și-a purtat scutul, era un om care îi purta scutul lui. Dacă citim atent în istorie, vom vedea că filisteanul Goliat nu și-a purtat în scutul, ci era un special care îi purta scutul. Și de multe ori și noi, scutul credinței noastre, care ar trebui să fie purtat de noi, îl lăsăm ca să-l poarte pastorul nostru, îl lăsăm să-l poarte cel care ne predică pe internet, îl lăsăm să ne-l poarte altcineva, dar nu noi. Și atunci când vine uriașul în viața noastră, dacă noi nu avem scutul,
la primele săgeți, noi vom cădea. Aceeași s-a întâmplat și în viața lui Goliat. El nu a avut scutul, ci l-a purtat altcineva. Și când scutul a fost jos, piatra l-a lovit și el a căzut. Și dacă tu și eu nu voi avea scutul credinței, scutul meu îl va purta altcineva, eu am șanse să cap. De aceea, dragul meu prieten, vreau să te întreb în aceste momente, ce faci tu cu uriașii din viața ta? Cum înfrunți tu pe acești uriași? Nu știu în ce tabără te găsești, dar te invit să te alături taberei lui David. Nu fi printre cei fricoși, fiindcă Cartea Biblia ne spune un lucru foarte clar despre cei fricoși. Haideți să deschidem Apocalipsa, capitolul 21, versetul 8. Ce ne spune despre acești fricoși? Dar cât despre fricoșii, necredincioșii, scârboșii, ucigașii, curvarii, vrăjitorii, închinătorii la idol, toți mincinoșii, partea lor este iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea a doua. Dragul meu prieten, nu vreau să te găsești în tabăra fricoșilor, fiindcă partea lor nu este alta decât ca a celor vrăjitori, ca a celor închinători la idoli. Eu vreau să te regăsesc pe tine în tabăra celor care au curajul lui David. Eu vreau ca noi să ne regăsim acolo și să rugăm pe Dumnezeu în aceste momente să ne dea credință, să ne dea putere, să rămânem și noi un David, să rămânem și noi ca și Daniel, să rămânem și noi ca Gideon, să rămânem și noi ca Iosua și ca Caleb, să fim printre acei care nu ne îndoim, ci credem, ci mergem înainte în puterea Domnului nostru, cu puterea cu care o avem, putem să înaintăm. De aceea, cere de la Dumnezeu curajul, cere de la Dumnezeu putere și caută să te îmbraci cu armura Lui și atunci, tu și eu vom putea să ieșim biruitori asupra ujliașilor din viața mea și din viața